Dragobetele era un zeu tânăr al dacilor, năvalnicul sau capul de primăvară, cum mai este numit. Reprezintă iubirea și buna dispoziție în tradiția populară românească. El era considerat patronul dragostei și al bunei dispoziții pe meleagurile românești. În unele tradiții, este considerat cap de primăvară, fiu al babei Dochea. Dragobete, măi băiete, ia du-te tu la hora asta, de te gătești de însurat, să-mi aduci în doră acasă cea mai mândră și frumoasă. Of, mămuc, mai săturat, da, nu mai dai pași stau în casă, în liniște să dorm. Hai că mă duc. Pe dealurile din sat se aprindeau focuri, iar în jurul lor se adunau fetele și băieții. La ora prânzului, fetele se întorceau în sat, alergând, obicei numit zburătorit, urmărite de câte un băiat, căruia îi căzuse dragă. Unii tineri, în ziua de Dragobete, se luau frați și surori de cruce, prin anumite ritualuri de crestare a brațelor sau prin îmbrățișări, sărutări frățești și jurământ de ajutor reciproc. Dacă băiatul era iute de picior și o ajungea, iar fata îl plăcea, o săruta în văzul tuturor. De aici provine expresia Dragobetele sărută fetele. Sărutul acesta semnifică logoda celor doi pentru un an, sau chiar mai mult, Dragobetele fiind un prilej pentru a-ți afișa dragostea în fața comunității. Fetele și flăcăii se întâlneau în fața bisericii și plecau să caute prin păduri și lungi flori de primăvară. Dacă se găseau și fragi înfloriți, aceștia erau adunați în buchete și se rosteau cuvintele. Flori de fragă din inima lui Aur, la toată lumea să fiu dragă. Suntem fete frumușele și-am venit după floricele, să le facem coroniță, să ne dea badea guriță. Care-i cea mai mândră în sat, mai uite la sărutat, pe Dragobetele o lua și în lume vor pleca. Fete mândre în sat, numai bune de jucat și sărutat. Toți flăcăi-s frumușăi, dar noi căutăm pe unul care-i frumos ca pe unul. Dragobete, ia te uite câte fete. Hai alege fata care coroniță faină are. Frumoasă, nici prea mică, nici subțire, numai cum umșa de bine. Asta e fata care îmi place, inima să sară în face. Am să o iau, să o duc acasă și am să fac a mea mireasă. Dragobete și-o ales, fată bună de la șez, hărnicuță și frumoasă, și acum și-o duce acasă. S-o vadă și mumă sa, ce fată mândră și-o lua. Thank you.